V-ați gândit vreodată cum e să prăjești plastic? Știu la ce te gândești, frumușelule. Dar eu n-am fiert nici măcar un ou în viața mea. Cum să fiert plastic? Iar pentru tine am o soluție. Pentru această problemă existențială am decis să fac un clip în care fierb eu plastic ca tu să nu trebuiască să faci asta. Ok, acum niște context ca să înțelegeți. Eu am imprimantă 3D deja de un an aproape și în tot acest timp am strâns o grămadă de obiecte care efectiv nu mi-au ieșit. Aia e, ghinion. Ce să fac cu ele? Să le reciclez? Pentru acest experiment am decis să iau două obiecte. Primul rând, am decis că acest micro USB holder, care e prea mic ca să pui orice în el, al doilea prototip pe care l-am făcut, o să-l arunc la tigaie și o să fac o supă bună de plastic din el. Modelul este făcut dintr-un material PLA. O să conteze asta mai târziu. Iar al doilea obiect îl avem pe Alb aici, Alb the Imposter, marele impostor, care l-a cam tăiat pe negru și a uitat să închidă luminile și l-a cam văzut toată lumea. Și toată lumea a votat la ceaun cu el. Da, ăștia sunt oameni normali, gen, chiar votează impostor, nu un inocent random. Serios, există și oameni de astea. O să mor eu. Impostorul nostru este făcut dintr-un plastic numit ABS. Contează asta mai încolo. Bun, hai să luăm cele două obiecte și hai să mergem în bucătărie. Bun, aici suntem. Stai să aduc și tigaia. Așa. În asta mai mică o să fierbem piesa mai mică. Și în asta mai mare o să fierbem pe alb. Așa, le umplem cu apă acum. Putește-mă, ce pui mei. Ok, fair enough. Așa. Tal pisul. Mă tot urmărește de când filmez aici. A venit astăzi și e foarte dulce. Hai, următoarea. Bun. Ce dorești? Ok, acum trebuie să dăm drumul la gaz. Dar nu înainte, trebuie să stabilim un timp când revenim după ele. Stopwatch. Timer. Hai, după 10 minute 10 o să revenim după ele. Numai asta să pornim și focul. Ok, o pornit. Bun, și ochiul de sus. Oh, frumos. Perfect. Ok. Și e timpul să pornim și timerul. Au trecut 10 minute. O să mai dau pentru încă 10 minute. Și hai să vedem cum s-a făcut cina. Hai, începem cu asta. Foarte tare. Hai să vedem pe interior. Văd că s-a mai rumegat pe interior. E mult mai slabă structura de interior. Și în schimb... Wow, stai să nu mă... Văd că se desprinde. Vezi acolo la cap. În schimb, parcă arată mult mai frumos. Ok, hai să lăsăm să se mai prăjească. Ok, în schimb ăsta... Wow, ăsta o fiert, nu glumă. Se vede deja că s-a moiat carnea de pe el. Nu pot să ridic. Așa. Și îndoit o leacă. E tare dacă încerc să penetrez, dar în schimb se poate îndoi. Hai să ne uităm și peste structură. Pe lângă s-a îndoit. În schimb o rezistat, nu are alte probleme sau altceva. Dacă îl lăsăm mai mult o să facem o supă bună de plastic. Aoleu, începe să fiarbă impostorul nostru. Fierbe acolo. Au trecut alte 10 minute. Îi mai dăm 10 minute și hai să vedem starea materialelor sau produselor printate 3D. Deci, în primul rând, începem cu elefantul din încăpere, impostorul nostru. Hai să-l scoatem un pic, numai să avem grijă la apa interior.
pare să fi suferit mare lucru. Pare că pe exterior încă e la fel de tare și dacă ne uităm aproape încă se văd liniile. Nu e nicio problemă. A scăpat întreg din această experiență și să mă putea răzbuna pe aia care nu vota. În schimb pe interior, deci pe interior o scăzut foarte mult. E fierbinte. Așa de fierbinte. În interior, sârmele aia n-ar trebui să fie acolo, dar o scos din prima dată cu defect. Hai să punem la loc. Și să nu uităm de eroul acestei zile, Pro USB Holder. Hai de m-am speriat. În primul rând ar trebui să punem mai multă apă. Ok, putem vedea că din cauza că a fost încălzit se poate îndoi foarte ușor, dar numai în zonele în care are pereți foarte subțiri. Și în rest nu prea poți să-i faci mare lucru. Asta e gol și asta e gol, cum ați văzut. Deci mă așteptam un pic să fie mai fain, să pot să distruge efectiv, dar dacă vă uitați, degeaba. Ok, îl punem înapoi și revenim peste 10 minute. A trecut oficial jumătate de oră deja și sunt foarte dezamăgit de rezultate. Primul rând, impostorul nostru tot chetare, tot dă live la meciurile care nu e impostor. Hai să vedem. S-a schimbat absolut nimic de ultima oară când l-am văzut. Deci efectiv nimic, în interior e la fel, peste tot e la fel. Asta în apă de peste 80 de grade, 90. Cam 90 de grade. Bun, și să vedem și celălalt. Se poate îndoi o leacă fix înainte când îl scot, dar în schimb, păi oarecum pe suprafață e moale, dar interior e tare. Of, nu mă stupesc. N-ar cred că ai mâncat ceva așa ceva vreodată. E exact ca și cum ai mâncat piatră. Eu o să le opresc, pentru că deja nu mai are nici sens. Deci, hai să aruncăm apa să vedem în final ce am rămas. În concluzie, sunt extrem de dezamăgit. Se putea și mai bine. Adică, în afară că e un pic mai cald, efectiv, e același lucru pe care l-am aruncat pe fiert, am zis câteva. Poate pot să rup. Pare slăbuț. Nu pot să rup prea tare. Iar ăsta, exact același lucru. Un pic doar că l-am mai lovit eu pe deasupra unde era moale. Iar acum ne punem întrebarea, cum am reușit să ajungem la aceste rezultate nesatisfăcătoare? Păi, în primul rând, hai să analizăm plasticul din care este făcut fiecare figurină. Impostorul nostru drag este făcut din plastic ABS. Plasticul ABS se topește la temperaturi în jur de 200 și 240. Iar normal, ABS-ul este recomandat să se folosească în temperaturi în jur de minus 20 de grade până la 80 de grade. Iar pe cum ați observat, noi am fiert ABS-ul în apă de 90 de grade, deci nu foarte departe de temperatura recomandată. Eu nu sunt foarte profi la chimie, dar pot să spun că dacă nu îl fierbem pentru un timp foarte îndelungat, faptul că am ieșit cu 10 grade din temperatura recomandată în care poate fi folosit ABS-ul în condiții normale, nu o să aibă niciun efect asupra lui. În schimb, PLA-ul se topește la temperaturi în jur de 130 de grade până la 200 de grade.
iar în jurul temperaturii de 60-65 de grade trece în glass transition. E tranziția aia între topire și solid în care materialul este mai flexibil. Noi am fiert pâlăul în apă care a ajuns la temperaturi de până la 90 de grade. Deci a depășit punctul de 65 de grade și de aceea a fost posibilă deformarea obiectului. Dar odată ce l-am scos din apă și a început să se răcească, a devenit solid și nu a mai putut fi modificat. Ca o concluzie, ar fi trebuit să mă aștept la aceste rezultate, întrucât știu care este punctul de topire la ambele materiale, deoarece am lucrat foarte mult cu ele. Dar surprinzător nu m-am așteptat și nici research-ul mi l-am făcut înainte ca să fiu surprins pe cameră și uite că am fost mai mult dezamăgit decât surprins. Dar aia e viața, ce să zic. Și ca concluzie, vă rog frumos să nu fierbeți plastic.